Salutare și bine v-am găsit la un nou material. Astăzi am cumpărat niște roșii spre testare. Noi nu am mai pus soiurile acestea până acum, dar anul acesta pentru ciclu 2 vrem să le testăm, să vedem cum sunt. Știm, suntem cam cu o săptămână în întârziere în plantarea lor, dar nu este nicio problemă pentru că o să fie cald în următoarea perioadă și o să crească. Și avem așa. Soiul Tigerella, cred. Cam așa arată. Este un soi timpuriu cu fructe rotunde și gustoase, de culoare roșu intens, cu dungi portocalii. Are rezistență mare la boli. Este un soi de tip cordon, potrivit pentru creștere în aer liber și ser. Cam așa arată. După care avem sherry galbene. Am zis să le încercăm și pe acestea să vedem. Soi de roșii sherry timpuriu, nedeterminat, extrem de productiv. Plantele sunt energice, înalte la 1,5-1,8 metri, cu 3-4 ramuri, fiecare din acestea producând până la 70-80 de roșiuțe. Deci, foarte multe. Cam așa arată și acesta. Aici avem roșii sherry galbene în formă de pară. Ia uitați. Soi de roșii sherry timpuriu nedeterminat. Fructele sunt micuțe, 10-20 de grame, de culoare galbenă. Au formă de pară, sunt zemoase și dulci. Foarte potrivite pentru consum în stare proaspătă, de asemenea pot fi conservate și întregi. Forma lor atractivă face ca aceasta să fie ideale pentru garnisirea diferitelor mâncăruri. Perioada de vegetație 75-80 de zile. Cam așa arată. Aici avem alt soi, bulgărești de masă F1. Ia uitați. Este un soi hibrid nedeterminat, nou de tomate, potrivit pentru producție timpurie și semitimpurie în serie, din polietilenă sau în câmp deschis. Tulpină puternică și cu multe frunze. Are rezistență mare la temperaturi ridicate și scăzute. Fructele mari, cu greutatea de 250-300 de grame, egale ca mărime. Deci se fac toate la fel. Foarte tari, nu crapă, de culoare roșu intens. Au gust excelent, miezul nu conține celuloză. Soiul este rezistent la mozaicul tutunului, o filire verticiliană și fuzariană și este foarte tolerant la pătarea neagră, septorioză și atracnoză. Cam așa sunt. Abia aștept să le testăm să vedem. Iar aici avem inimă de bou roz. Cam așa sunt. Am avut și noi ceva inimă de bou, dar ceva mai micuț anul trecut, tot roz, foarte bune la gust. Soi nedeterminat și direct, potrivit pentru producție semitimpurie în aer liber și în sere de polietilenă. Fructele sunt de culoare roz intens, au formă de inimă, sunt foarte mari cu greutatea medie de 300-550 de grame. Multicamerale, au duritate suficientă și coajă delicată, sunt cărnoase, au conținut dulce, plăcut și aromă tipică de tomate, sunt potrivite pentru consum în stare proaspătă, soiul este rezistent la o filire verticiliană. Cam așa arată. Și să trecem la treabă, să le plantăm, zic. Dacă sunteți nou pe acest canal, nu uitați acolo de un like, un subscribe, un share, să afle și prietenii dumneavoastră. Pe noi ne ajută foarte mult în creșterea comunității. Gata, trecem la treabă. Păi da. Prima dată punem în alveole mici, după care o să... Le repicăm în alveole mai mari. Da. Facem treaba aceasta pentru a nu se alungi foarte mult și așa la repicat noi avem posibilitatea de a pune planta mai adânc și astfel o să formeze o rădăcină mai bună. Da. Se fac mai viguroase.
Dar plicurile alea să le pui separat, în alveole separat, ca să nu mai... Ai văzut, am mai făcut așa și Mai încurcat. le-am încurcat și am pus tot felul unul lângă altul. S-a spălat de la apă când am mutat. Da. După aceea n-am dat, se cunosc roșiile care cum sunt. Bine, cei care le cunosc. Da, e vorba că punem și soiurile astea care nu le-am mai pus, știi, și Da, să vedem să știm exact cum sunt. Da. Cum le punem. De fapt, din toate alea de acolo ai mai pus inima de băuros. Inima de băuros, da, am pus-o. Știu cum se face acela la gust. Am mai luat pentru că ne place cum... Nu mai ne lasă ploile astea deloc. Ne vor lăsa ele. Ne mai lasă, ne mai ia. Iarăși. Ce să facem? Nu avem încotro. Teo, dacă nu vrei să fii cameraman, pui mâna la treabă. În loc să stai să filmezi tu, să pun eu acolo să iei. Hai să treci la treabă, hai. Să vin cu acea să filmezi. Dacă. Vin eu și filmezi și tu operezi aici. Da. Da? Ce sunt eu, doctor, să operez? Faci o operație la semințele astea. Nu ți-am zis să Bun. le pun eu și ai zis că vrei să apar și tu, să mai faci și tu cât un material, că eu numai eu. Nu mai scap de tine să faci. A. Și-am zis că dacă tot e treabă de asta, de migal așa, hai să te las să apar dacă. Da. Eu apar cu Mical. Cu migală, da? Eu sunt mai cu Migal așa. Te treburi de femei, nu? Da. Mă gândeam eu. De femei? E. Bun. Așa. Cum o să le tasăm? Uitați aici lăzi, lădițe și tot felul. Dezlădite și cutiuțe și cutiuțe. Așa e la grădinar. Da. Așa sunt grădinar. Am strâns după la... Pe lângă ele. Am strâns de la magazine, de la... Uite, de-astea de banane câte avem aici. Da. Și că am mâncat numai banane. Deci o să trebuiască Na. Dacă îmi spui. să aducem și ceva de scris. Pentru? Să scriem pe el. Aici pe undeva. Păi și știi tu să scrii în bulgărești? Hai, Doamne, scriu în bulgărești. Păi dacă sunt semințe bulgărești, cum scrii tu în bulgărești? E un cacaietă problema. Cacaietă problema. Ce zice să pun prima dată? Perele ale. Perele acestea? Da. Perele acelea pune-le. Primele. Sunt curios să văd cum sunt semințele. Au între 250 și 350 de semințe. Să vedem. Chiar sunt curioasă. Zic bine bulgarii ăștia sau nu zic? Ai văzut că ei spun Cam da? așa arată. Ah. Cât să fie acolo? 10 semințe. Ai văzut că ei când spun da, e de fapt nu, De când fapt nu, da. însemne de fapt.
Și când zice da, dă așa din cap, e nu. Da, și când zice nu e da, de fapt. Sunt semințe, sunt. Sunt. Câte sunt? Acum și cutii. Vedem? Da. Le pune. Ceva sunt aici. Dar nu sunt tratate semințele astea, a? Nu sunt tratate. Sunt naturale. Da. Păi, e mai dificil, mă, să faci treabă cu o mână. Ca să și filmezi. Până te înveți e mai dificil. După aceea Se poate face și așa cu o mână. trebuie o cască dintre aia de motociclist. Da. Îmi pun camera pe cap. Da. Poți să spui o cască de sudor, că ai cască de sudor. Păi și unde atașezi aici? Cu... Am suport de telefon pentru cască. Scurt. Gata, asta merge la udat. O să o udăm și așteptăm să încolțească semințele. Aici și ne apropiem spre sfârșit. Da. Am pus o grămadă. Dar sunt în alveole mici. Vezi cât spațiu ocupă astea când le transferăm în alveole mai mari. Da. Ia auziți, a început și ploaia. Da. Ce să mai... O să scriem așa pe plicuri. Spre exemplu, scriem 1, pe alveolă 1, pe plic 2, pe alveolă 2. Să știm acolo. Acolo sunt mai multe alveole. O să scriem 3, pe toate alveolele 3, 4, pe toate alveolele 4 și aici 5, pe toate alveolele 5, ca să știm exact. Da, să nu le mai Și nu mai păstrăm plicurile, că se udă dacă le ținem la alveole. Iar plouă. Și terminăm. Ce timp mohorât așa. Parcă vine noaptea, acum se întunec. Da, știm că e puțin cam târziu pentru pus, dar Hai mă, am cât avut e? alte O treburi săptămână. și- Da, o săptămână. Recuperăm săptămâna asta imediat. Imediat, da, chiar. Am mai avut treabă și am putut să le pun. Adică, bine, suntem în întârziere cu o săptămână acum când noi filmăm asta. Da, Nu știu când o să-l punem, că trebuie editat. Mai avem ceva cu un fotoliu care o să-l punem înainte. Și probabil după ce punem cu fotoliu o să urmeze și acest material. da.
Bun, păi cam asta este, nu mai vă reținem că poate aveți treabă și noi vă reținem. Trebuie să terminăm aici și cu plicul celălalt de sherry galbene. Și cam asta este. Vă mulțumesc frumos că m-ați urmărit. Eu am fost Cori. Până la următorul material, vă doresc o zi bună, multă sănătate și recolte bogate. La revedere! V-am pupat!